Deci nu suport o solănimea bărbatului bucureștean, bă, ca nici fătălășenia lui. Deci eu aici dau dreptate lui doamna Budeanu. Nici fătălăi, fătălăi. Gleznuța goală cu păruțul ăla pe... Nici mă să pui, fătălău, fătălău, pistificat. Știți cum este un bărbat pistificat? E ca maioneza de post. Fără ou. Care nu-l suport este ăla de Germania, care e la fel de agresiv ca ăla de București. Mi-am de București ăsta care vrea să te scuipi și... Hans, fai, trai! Hulențecă! Hohlantă! Parcă vrea să te stuchească între ochi, dar își reține flegma pentru care respect pentru mătă. Eu fusesem în Germania, atâta știam un singur cuvânt, sunt și foarte cultă și deșteaptă, șmițe. Atât, așteam, nu știam mai mult. Și-au venit ăștia cu stuchitul lor acolo. Dați mai în fight, polițaie! Și dacă vrei zici un cuvânt în germană, mai întâi zici un singur cuvânt care îl știi, șnițe, și după care le stuchești între ochi. Ți-a ieșit, ăla-i cuvânt, perfect, știi germană. Și m-am dus acolo, nu știam nimic, eram bine, atâta trebuia să comand șnițe, nu știu ce. Tot a fost minunat până când m-a pălit șnițelul. Și m-am dus la baie, în baia cu cabina de, era zic cabina de tușcă, acolo mă cageu. Cabina aia, cum e, așa, cu, cabina cu veceu. Și mă pun eu și de dat în pic fisa. Ta, tot e bine, tot frumos. Cum zic eu, în momentul ăsta ocupat, cum zic, când ai vrut să-mi vezi german, cum zici, șnițel? Și ca să nu fiu nevoită, zic șnițel, am venit cu o soluție. Au lăsat ușa larg deschis. Femeie cinstită, n-ați cu nimic, nu... O venit niște germani acolo, era un feier, polițai! Adică eu nu ți-i rușine că nu știi germană. Dar, sau că nu ți-i rușine că nu știi, că nu știi germană. Ce vrei? Nu știu germană, care e problemă? Sau că nu ți-i rușine în general. Unde? Băi, mi să fie rușine situația, ferească Dumnezeu și mai cuța Domnul. Eram în cel mai confortabil loc ever. Mă simțeam ca la Capatos. Stăteam jos, nu ziceam nimic, n-aveam nicio părere. Și făceam un mare căcat.